Dacă cineva ar crea un cont fals cu poza ta, ai ști cum să-l descoperi? Ai fi surprins câte astfel de cazuri există. Ana mi-a povestit că și-a găsit propriul profil pe o altă rețea socială, doar că nu era creat de ea. Pozele erau aceleași, dar numele era puțin schimbat. Persoana din spatele contului fals trimitea mesaje prietenilor ei și chiar cereri de bani. Din fericire, Ana a aflat la timp, dar mulți alții nu sunt atât de norocoși. Cum verifici autenticitatea unui profil? Caută poza de profil pe Google Imagini. Dacă apare pe mai multe conturi, e posibil să fie un fake. Verifică activitatea contului. Când a fost creat, câte postări are, dacă pare real. Fii sceptic la cereri suspecte. Dacă un prieten îți cere bani sau informații personale, sună-l înainte de a răspunde. Activează autentificarea în 2 pași, așa îți protejezi conturile de hackeri. În lumea digitală, oricine îți poate fura identitatea în câteva minute. Protejează-ți datele și verifică cine te contactează online. Dă un like și urmărește-mă pentru mai multe sfaturi despre siguranța online. Ai întâlnit vreodată un cont fals? Scrie-mi în comentarii.